Bine ați venit la un concert pe care mulți l-au așteptat de mult. Și invit pe Zmeul Fărăcios să vină pe scenă, adică Ovidiu Mihailescu, să cântăm împreună cu el în seara asta. Vieța încă uraganul? Da! Că trebuie, dar nu facem. Nu! În primul rând vă vreau în față. Hai băieții șmecheri, că v-am auzit de afară. Eram pe drum, veneam de la București și vă auzeam pe voi. Băieții șmecheri care făceați toate, cu tancă uraganul, cu hai, dă-i mingea, hai cu rapidul, hai să vă aici în față, pe toți. Pe toți, vreau să vă am în față, aici lângă inimă. Așa copii. Crezi că eu cânt aici și voi ascultați acolo la mama mă? Câte doi pe scaun, câte trei. Lasă și pe el. Nu o să vă plictisiți, vă spun sigur de acum. Deci că plictisiți nu ne plictisim. Dacă văd că v-ați plictisit, am plecat. Deci nu așa. Ori am două rugăminți. Unu. Vreau să cântăm împreună. Nu o să fie greu, că nu o să vă cânt alea de hai steaua, hai dinamo, nici ce iubire. E fain cu steaua. Păi lasă-mă că vă învăț. Cânt un refren până atunci îl învățați. Și după aia mai cântăm unul și încă unul. Ce crezi că? Nu, aloc pe scaun. Hai, nu facem așa, că nu stă la așezătoare. Vă rog frumos, hai, stați așa. Tu lasă mingiuca aia. Te rog, lasă mingea acolo, că nu crea nimeni. Și tu. Ba da, uite, e sala plină de locuri, așa că te rog frumos, du-te mai încolo. Da? Și mai ia și doi băieți de aici ca să fiți împreună, să nu fiți singuri. Păi Ștefan și pe el și hai, pe vă rog frumos, nu stați doi pe scaun, că nu o să stați bine, să vă plictisiți, pe urmă facem gălăgie. Aici, bă! Ok. Deci două rugăminți am. Să stați cu mine cât rezistați ca să cântăm, să ne simtem bine, să ne bucurăm. Că o să vedeți, că foarte frumos, mai frumos ca mine nu cântă nimeni în țara asta, deci vă spun eu. Așa. Și doi, n-aveți telefoane la voi, sper. Nu. Eu am, dar nu fac nimic cu deci dacă aveți telefon, uitați de o oră, atât. Maxim o oră, poate mai puțin de o oră. Da? Ca să putem să, că dacă eu cânt și voi vă uitați în telefon, aoleu, uite ce a zis Marinela, a zis că mă iubește, s-a terminat. Nu mai pot să cânt cu voi, că s-a terminat treaba, da? Hai că îi dăm drumul ușor. Ce asta, știe ceva? O chestie. Da, și face așa cu chitara. Dau acolo, păi da, dau acolo cu ce? Nu știu cum se numește. Cu aia se numește pana de chitară. Deci, în afară de păsări, și chitările au pană. Deci, pana de chitară se numește o bucățică de plastic cu care se cântă la chitară atunci când nu ciupești. Știi că poți să cânti cu ea și să ciupești. Da. Așa de burtică de aici. Da, zi. Dacă mi-a scris că adică poți să-i răspund. Nu, sub nicio formă. Las-o să fiarbă. Dacă îmi scrie mama. Și o să vezi că ea o să te iubească mai mult dacă o lasă aștepte decât dacă vorbești cu ea așa cu tine și spui, da, imediat, acum vin să-ți cumpăr prăjitură. Mie să nu mă spune mama. Băiatul trebuie să fie șmecher, nu așa, imediat, gata, te iubești și s-a terminat. Povestea trebuie să dureze, da? Bun, hai că nu ne întindem până la calendele grecești, că voi vă plictisiți oricum. Și încep. Păi așa zic, despre asta e vorba. Deci eu am venit să... Ce să fac? Așa s-a întâmplat. Deci, eu am venit să ne distrăm acum și vă rog din suflet să vă bucurați că suntem împreună și că ne distrăm împreună. Da. Nu o să aveți în fiecare zi un om care să vină să cânte cu voi. Că asta e, nu că nu atât, că e plin internetul de oameni și de asta, dar zi. Aveți ceva cont de TikTok sau așa de YouTube? Am cont și de Facebook și de TikTok, mă găsiți și pe YouTube. Ovidiu Mihailescu, dar nu acum, am zis că telefonul nu merge. Da? Putem? 5.000. 2000! Deci e în regulă. Suntem în regulă să transmite concertul pe Ciuciu TV, pe Ciuciu Tube și pe tot ce vreți voi. Da? Ok. Hai să începem treaba ca să vedeți cum merge treaba. Asta să vă liniștiți că nu e nimic grav și nimic nebunitor. Sigur o să ne distrăm. Că spun eu. Deci, începem cu o melodie care se numește Căpșun. Eu strig la voi Căpșun, voi strigați la mine Căpșun. Facem ping-pong cu Căpșun. E în regulă? Hai, și vă spun ce poveste în timpul ăsta. Știi că eu cântecul eu cu o poveste. Ce-am făcut? Ce ai văzut? Căpșun.
domnul face? Jenny s-a întors din Spania, seară și-a luat mașină, inel și brățară, și-a luat apartament și o grădină cu pruni. Jenny s-a întors de la Cules, căpșuni, căpșuni, așa, totodată, căpșuni, ăla e. Unii zic că Jenny e foarte becoasă, care trupul înalt și e și frumoasă, că toți spaniolii după ea nebun, da. Jenny s-a întors de la Cules, căpșuni, căpșuni, așteaptă, căpșuni, ăla e. Jenny frumoasă, dar nu stă pe acasă decât 3 săptămâni și apoi pleacă la cules de căpșuni, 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 așa. E greu? Unii zic că Jenny n-a fost în Spania, că a venit cu banii din Italia, însă noi nu credem astfel de minciuni. Jenny s-a întors de la Cules, căpșuni, căpșuni, căpșuni. Alții zic că Jenny stăpân ofițer, un bărbat puternic cu mușchii de fier, care nu mușește, dar în fapt face minuni, așa că Jenny s-a întors de la Cules, căpșuni, căpșuni, așa, căpșuni, ăla e. Jenny frumoasă, dar nu stă pe acasă decât 3 săptămâni și apoi pleacă la cules de căpșuni, căpșuni, ciuperci. Eu cu mare am strigat. Și Jenny l-a prins pe soțul ei aseară cu o vecină de bloc de la ea de pe scară și au bătut bine pe amândoi oameni lângă. Jenny s-a întors de la cules, căpșuni, căpșuni, căpșuni. Jenny alaltă ieri s-a căsătorit cu un bătrân bancher bogat și vestit, dar bancherul bolnav și o să moară în 3 luni, așa că Jenny nu mai merge la cules de căpșuni, căpșuni, dar mai cu viață, căpșuni, așa să se audă până la Brașov, căpșuni, căpșuni. Jenny nu mai... Toți acum, cântăm cu toți, da? Jenny nu mai merge la cules de căpșuni, Jenny nu mai merge la cules de căpșuni, Jenny nu mai merge la cules de căpșuni. Așa, da, da. Jenny nu mai merge la cules de căpșuni. Încă o dată. Jenny nu mai merge la cules de căpșuni, Jenny nu mai merge la cules de căpșuni. Căpșuni, ciuperci. E greu? E complicat? Așa. Aveți pisică? Da, eu. Am câine. Eu. Pentru câine mai târziu. Deocamdată cu pisică. Eu. Perfect. O să vă cânt un cântec despre pisică. Așa. Și eu. Am pisică câine. Aici în text, că nu știu bine pe deasupra, că așa mi s-a întâmplat. Am avut o zi grea. A trebuit să mă duc în altă parte, am cântat în mai multe locuri, vai de cap. Nu știți cât de greu e. O să cântăm. O să limitați. Pe cine să limit? Pe Țancă Uragan. Pe Țancă n-am în program. Îmi pare Pe rău. Bogdan de la Eu Pleci. n-ascult manele. Nu știu de ce, să vă spun, dar eu n-ascult manele, pentru că manelele te învață niște lucruri nu tocmai bune. Înțelegi? Muzică populară o să cântăm unul mai încolo. Da? O să avem și o muzică populară. Băgați pe telefon Țancă Uragan. Da, băgăm după telefon, dar după ce se termină concert. Ok, gata, opa, hop, că cu Sau voi Dani Mocanu nu mai fac puii aia de la din grădină, toată lumea vorbește odată. Stop! Liniște! Că le facem pe toate. Vă promit, nu vă las așa. Ok? Așa, deci vă explic cum e cu pisica.
Dar întrebe ăsta. Știți ce e ăsta? Da. Ce e? Nici vorba. Cum ai zis? Capul soră mea. Nu cred. Nu cred. Eu în primul rând nici nu cunosc pe sora ta cum aș putea să am capul ei. Bun, fiți atenți. Ăsta se numește capodastru. Ai nimerit-o tu pe undeva. Capodastru, adică un așa un fel de Cap pește de care... desfăcut sticle. Nu e cap de desfăcut sticle, este un aparat cu care se prinde aici cu... Știu. Și atunci corțile sună mai sus decât dacă vezi, dacă e așa fără, dacă e așa cu... E mai sus. Mai cu mister. Mai șmecher, Mai de cu asta. mister. Bun, hai gata, cu că eu iară vă luați brazna, da? Da. Eu am venit să fac treaba cu voi. Da! De ce am dat? Că așa, deci cântăreții au gușă. Să știi, toți cântăreții au gușă, că dacă nu au gușă, nu poate să facă sunetul, să facă așa. Nu știi tu, te explică mai târziu. Gata, atenție, pălărie pentru voi, mea. Ochelarii că nu văd bine, ca să te văd mai bine. Știi? Ai auzit de povestea aia? Da. Lupul. Vă spun și despre lup mai târziu. Cămașa, tot așa, ca să fie cum trebuie. Gata, nu mai răspund la întrebări, că voi sunteți provocatori. V-am cunoscut deja. Atenție! Atenție, că dacă nu dăm din concertul repede, 2 piese și am plecat. Mi-am luat banii, la revedere, pa, Stanca Uraganul să vină să vă cânte el dacă poate. Da. Că nu e. Mai bine Voi dumneavoastră. credeți că cântă Stanca Uraganul pentru voi? Mai bine dumneavoastră. Că la cere 6.000 de euro. N-aveți voi banii ăștia. Gata, îi dăm drumul cu pisicul, da? Dăm și cu ciuperci, am dat cu ciuperci. Mai dăm cu baicon. Atenție! Cu roșii. 3, 2, 1, pornim. Sunteți gata? Da. Eu trebuie să stau cu ochii pe voi, că dacă v-am scăpat e nenorocire. Să vă explic, deci un pisic este un fel de leu mai mic, unghe motoc, cât o mânușă și nu mai greu ca o păpușă. Sunteți drăguțe, da? Are urechi cu cublăbuțe, pe calpă și-a cusut pernuțe, mustață albă să se vadă și o antenă în loc de coadă. Nu mai vorbim. Acesta e butanul meu, păjuri tare de meu, dar e al meu, numai al meu. Acum voi. Acesta e butanul meu, păjuri tare de meu, dar e al meu. Și acest mă. Acesta e butanul meu, păjure tare de vedeu, dar e al meu. al meu. Și atât, numai al meu. Haide, mă! Miau, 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 să dăm. Miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 curat hainele. Solo de pisică, dă mai multă. Miau, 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 de pisică. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Doi ochișori, rotunzi ca bila și un năsuc cam cât pastila. Iar pe burtică am observat un loc de mult și meunat. E moalelele și e gras și doarme sfărăind pe nas, trezindu-se cu adevărat. Când ele să flămâni s-au însetat. Hai, refren! Acesta e butanul meu, păjure tare verde, dar e al meu, numai al meu. Acesta e butanul meu, păjure tare verde, dar e butanul al meu, numai al meu. Ultima oară cu toții, să vă aud. Acesta e butanul meu, păjure tare, verde, dar e al meu și numai al meu. dar e al meu, numai al meu. Gata, a durut? Mai bine vorbim la injecție? Vorbim
obiecție dacă nu vă place la cântat. Ba, ne place foarte. Cui de aici nu-i place pătrunjel? Am majoritate, gata, m-am scos. M-am scos, gata, mersi. Uite, vă cânt un cântec despre pătrunjel. Deci, habar n-aveți, băi, ce mișto e. Deci, știți, să vezi că nu ți se face scârgă, pentru că acest cântec este în folosul vostru. Pentru că cântecul este pentru bunica și bunica, de acum încolo, știe și o să vă facă supă fără pătrunjel. Da? E bine? Lasă că îi spuneți voi. Hai că dacă mai iau cu vorbele, eu cu voi nu mai termin vechi. Fiecare băiețel știe despre pătrunjel, că e o frunză mititică ce se pune în țupică lângă alte frunze moarte, pe care le dăm deoparte pentru că mirosul râs și s-o opresc exact în gât sau la cușă, cum tu, bunico, dacă faci supă pentru băiețel, nu mai pune nici mărar, nici pătrunjel. Hai, tu, bunico, dacă faci supă pentru fetiță, nu mai pune nici mărar, nici pătrunjel. Mai cântăm o dată refrenul? Hai că vreau să vă aud. Vă duceți acasă la bunica, îi cântați refrenul ăsta, ați dat-o pe spate pe viață. Ascultați-mă pe mine, eu știu ce vă învăț. Deci, tu bunico, dacă faci supă pentru băiețel, nu mai pune nici mărar, nici pătrunjel. Hai, tu, bunico, dacă faci supă pentru băiețel, nu mai pune nici mărar, nici pătrunjel. Nu există așa povești că te ajută ca să crești. E de fapt sperietoare, nu te ajută să crești mare, nici deșert și nici frumos. Alo, pentru că e cam scârbos. Arătați-mi-l pe acel mare de la pătrunjel. Tu, bunico, dacă faci, hai să bau, supă pentru băiețel, nu mai pune nici mărar, nici pătrunjel. Hai, tu, bunico, dacă faci. Cine cântă cu mine ajunge ca tancă cu uraganul. Hai, nu mai pune nici mărar, nici pătrunjel. Vă dați seama că nu poți să ajungi ca tancă cu uraganul dacă tu nu cânti. Păi dacă ție nu-ți place să cânti, cum să ajungi cântărețe? Hai că gata, s-a terminat. Am dat-o de pe foc, am dat-o la o parte, nu mai, ce să mai fac, cu voi nu se poate, frate, deci nu. Uite-te, broască țestoasă ați văzut la viața voastră? Nu? N-ați văzut? Vă răutăoare, așa e. Cine mai are? Tu ai? Broască țestoasă. N-ați văzut broasca țestoasă? Bun, ok, în regulă, gata. Parlamentul României se oprește. Stop! Așa, ca să putem vorbi, că dacă vorbim toți odată, nu se mai întâmplă nimica. Ascultați-vă, măi, vreți să ajungem ca în politică? Noi aici facem o treabă împreună, nu ca aia, că nu fac nimica și tu mai dau gânduri. Atenție! Deci, vorbim despre broasca țestoasă, vă cânt un cântec cu broasca țestoasă, atenție la refren, că mă bazez pe voi, că la refren e cu complicat. O să ved multe, deci când 425 de piese, dar nici nu vă plictisiți dacă vă cânt atât. De ceva mișto? Pentru că așa m-am născut. Să facem mișto. Și voi faceți mișto. Toată ziua când v-am auzit și înainte de spectacol, știu eu cum sunteți voi cu mișto. Da, iubiți-mi, zic. La final de spectacol, dacă e prea valoros ca să poată să cânte în timpul spectacolului. El cântă după spectacol. Eu sunt în deschiderea lui.
Înțelegi? După aia, după ce termin eu de cântat, voi pune Stancă Uraganul și va fi aici extraordinar. Dacă vreți voi la microfon, îl rugați pe domnul de la sunet să vă pune la microfon pe Stancă Uraganul și dânsul, dacă îi dați 400 de lei de căciulă, atunci poate că vă pune. Eu știu, cam mult, nu știu, mai negociați cu el prețul, da, dacă... Ok, da, stop. Facem și poze, facem ce vreți voi, stăm în cap, facem podul, facem șpagatul. Mai pune-te de la tu. Roata o faci tu că ești fată, eu nu pot să fac roata că sunt gata. Stop, deci, tu ce vrei? Tu ești meseriașă. O să-mi arăți la sfârșit, te pun să-mi arăți. Așa, tu ce vrei? Ce telefon am eu? N-am telefon. Nu, am tot ce trebuie. Ce am faceți YouTube, mișto, domn? am TikTok, am Instagram, am Ciugudugu, am Bugudaga. Nici n-ați auzit voi de programele pe care le-am eu pe telefon, dar eu când cânt cu copiii, n-am telefon. Eu când cânt cu copiii, vreau să mă bucur de copii și copiii să bucure cu mine. Am un Samsung 2244, cel mai tare, cel mai nou, cel mai bun. Gata, stop, mișcare. Hai să vedem cum e cu broasca testoasă. Piața la refren, bine știți meu, stai liniștită. La refren vreau cu voi, da? Bun. Amanoie asta-i tot și bine asupra mi-alții. Ce mă simțise calora pe Gelegot, stăteam în rezervații. Sub Teoval, regele Got, stăteam în rezervații. Acum e, acum. Hai lom, cium dacă digă dacă dom, cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă dacă topură digă dacă cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă dacă lom. Hai jos, să vă aud. Hai lom, cium dacă digă dacă dom. Cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă dacă topură digă dacă cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă dacă lom. Mai puteți repeta o dată. Evident. Atât au fost în acest an pe care nu știu boabă. Acum expusă-s pentru bani. Aia, broasca acestor. La moș într-o tarabă cu gușă. Acum expusă-s pentru bani. La moș într-o tarabă. Atenție! Hai lom, cium dacă ligă lagă lom. Cium dacă ligă dacă topură digă dacă topură digă dacă topură digă dacă cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă lagă lom. Hai, stai să o luăm așa. Atenție, o luăm încet. În reluare. Hai lom, cium dacă ligă lagă lom. Cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă dacă topură digă dacă cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă dacă dom. Voi, hai lom, cium dacă ligă lagă lom. Cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă dacă topură digă dacă cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă dacă lom. Ha? E bine? Statuia morții nu dă ghes, nu-i simte muta-i coasă. Sunt broasca țest, sunt broasca țest, atenție! Sunt broasca țestoasă. Am zis că stați împreună cu mine, broasca țest, sunt broasca țest, sunt broasca țestoasă. Acum fi atent, acum e treaba cea mai grea. Hai lom, cium dacă ligă lagă lom. Cium dacă ligă lagă topură digă dacă topură digă dacă topură digă de cium dacă la digă dacă topură digă dacă topură digă lagă lom. Hai lom, cium dacă ligă lagă lom. Cium dacă ligă lagă topură digă dacă topură digă dacă topură digă dacă cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă lagă lom. Hai toți. Hai lom, cium dacă ligă lagă lom. Cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă dacă topură digă dacă cium dacă digă dacă topură digă dacă topură digă lagă lom. Hai lom, cium dacă digă dacă dom.
Foarte ușor, deci foarte ușor. Nu știu, n-aveți chef de cântat, deci nu știu, ați venit, ați avut o zi grea astăzi, nu știu ce să Mă doare fac. piciorul și da, nu pot să zic. Ai venit să ascultați, da? Asta e bine. Așa ar vrea. Și să cântați, bine. Păi cine vrea? Vrea până să cânte? Eu! Da, da. Vă pun aici și cântați. Nu că stai așa că eu vreau să cânt, dar de fapt nu știu să cânt, mi-e rușine. Păi ce știi să cânti, nu știu. Bine, știu și eu să cânt. Nu ce scrie acolo, ce scrie aici. Trebuie să știi să cânti. Dacă... Hai, care vrea să cânti? Hai să văd. Băi, dar nu vă faceți de râs. Deci mă faceți de râs. Dacă e unul care nu cântă cum trebuie. Ce cânti? Bun, hai Edi, vină în păți, hai să văd. Trece. Doar nu puteți să filmați! Nu, unul singur ca să vedeți ce greu e să cânti. Îl putem filma? Ai zis că știi să cânti, cântă. Doar nu-l putem filma! Cântă. Filmați-l! Putem să filmăm? Puteți să... Hai, vă rog frumos, cântă. Da, am dat și chitară. Nu? Știi să cânti la chitară? Nu știi? Ba da, Păi vezi? știe domnul să cânte! Hai, repede, repede. O biluță versuie, greu de prins în farfurie, este, nu știu cum să zic, un extraterestru mic, nu o poți prinde prin furculiță, n-are păr și nici codiță, nici mâner, nici tăietură, cum s-o prins, s-o bagi în gură. Nu. Mai târziu. Haide, că nu putem să facem aici circotecă. Nu facem circotecă, da? A fost frumos, s-a descurcat, a fost ok. Eu vă cânt melodia asta ca să vedeți despre ce vrea el să cânte. Putem la final? La final facem concert deschis. Da? Deci la final nu plec, mai stau cu voi încă 10 minute și fiecare câte un cântec sau ce crede el că poate să facă. Da, trebuie să fie cântece frumoase, nu cântați mie hai rapidul. Da? Trebuie să fie cântec acolo. Gata, gata! Atenție! Sunteți gata? Da! Ia să vă văd eu că sunteți cu mine și la locul, că m-am săturat de... Eu plec, gata, mă sat și plec. La revedere! Da, ai vrea. O biluță verzulie, greu de prins în farfurie, este, nu știu cum să zic, un extraterestru mic. N-o poți prinde furculiță, n-are păr și nici codiță, nici mâner, nici trăietură, cum s-o prins, s-o bagi în gură. Vai acolo, vai aici, zici care gândilici, bărăți de culitici, minge pentru pitici. Vai acolo, vai aici, zici care gândilici, bărăți de culitici, minge pentru pitici. Tigădum, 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 tum, tum, tigădum, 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 să vă aud. Tigădam, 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 tam, tam, tigădum, tigădum, tigădam. Ați văzut că se poate cânta așa asta. Cine știe, poate învie, poate doar o șmecherie, la ce bun s-o alergăm, pe băuță s-o mâncăm. Numai bine o împândim, o înhățăm și o înghițim, să vedeți ce-o să mai zică dacă aleargă și îmburtică. Vai acolo, vai aici, zici care gândilici, sfer verde cu lipici, mingie pentru pitici. Vai acolo, vai aici, zici care gândilici, sfer verde cu lipici, mingie pentru pitici. Tigădăm, tigădăm, nu v-au, tic-tam, tigă-digă-digă-digă-dam, tigădam, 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 tam-tam, tigă-digă-digă-digă-dam. Mingiucă mică rea, asta este mazărea. Mingiucă mică rea, asta este ce? Mazărea.
cu mazăre. Am terminat. Iar ați început. Sunteți ca... greu cu voi. Cântăm acum un cântec la care am nevoie de voi. Și zicem așa. Stop. O să cântați cu mine. În felul ăsta nu e nevoie să vă iau în cârcă sau să mă luați în cârcă. Ok, fiți atent cum e. Treaba e simplă. Cine îl bate pe Tarzan și voi ziceți Chichi-chan? Ați auzit de Chichi-chan? Așa, îl știți? Pe ăla care cu caratele de la film. Bun, toți trebuie să, nu numai tu, toți. Da? Nu trebuie să dați și cu pumnul. E suficient numai să cântați, da? Nu dăm cu pumnul, nu facem lupte libere ca vin la concert, nu la bătaie. Clar? Foarte bine, mă bucur. Ești un băiat drăguț. Bravo, simt pumnii să ai numai câștiguri acolo, să câștigi la toată lumea. Stop! Gata, stop! Așa. Deci, fiți atenți. Cine îl bate pe Tarzan? Chichi-chan, Chichi-chan. Cine îl bate pe Van Damme? Chichi-chan. Clar? Așa. E simplu, e ca o manea. Asta, deci, e de la țan cu uragan. Eu pun la super pe Tarzan. Deci, fiți atenți să mă bazez pe voi. Nu mă lăsați așa, singur. Asta nu face. Când eram copil mergeam aici la cinema, știi? Deci ăsta, cântecul ăsta e despre cum făceam eu când eram mic apoi. Da? Când eram copil mergeam la cinema, banii mei de pușculiță se topeau așa. Vedeam filme cu John Maizoro și Tarzan, filme în care cel mai tare era Chichi-chan. Cine-l bate pe Van Damme? De două ori. Cine-l bate pe Van Damme? Chichi-chan, Chichi-chan. Cine-l bate pe Tarzan? Chichi-chan. Încă dată. Cine-l bate pe Van Damme? Chichi-chan, Chichi-chan. Cine-l bate pe Tarzan? Chichi-chan. Hai că facem treaba ca lumea. Am intrat la facultate la 19 ani, încă un video la 10 golani. Filme cu Bruce Lee vedeam, dar și cu gagici. Era epoca în care tot avea schipici. Cine-l bate pe Van Damme? Cine-l bate pe Tarzan? Chichi-chan, da? Nu mai merg la cinema ca să filme proaste. Suficient că văd la știri sute de dezastre. E televizorul plin de filme cretine, unde ești copilărie cu filme senine. Cine-l bate pe Van Damme? Cine-l bate pe Tarzan? Așa. Cine-l bate pe Tarzan? Chichi-chan, Chichi-chan. Cine-l bate pe Tarzan? Chichi-chan. Dar odată de două ori la fel și a doua oară cu Chichi-chan. Da? Astăzi, dacă mai vrei filme, hai să mergi la mall. Au fotolii, floricele și un ecran enorm. Au bilete foarte scumpe, filme foarte proaste. Chichi-chan e doar fantoma tinereții noastre. Cine-l bate pe Van Damme? Cine se urcă pe burlan? Cine face un film pe an? Cine este Barosan? Tancă uraganul. Când eram copil mergeam des la cinema. Filmele erau frumoase, te învățau ceva. Azi doar filme cu explozii, monștri și omor, fete goale și efecte pe calculator. Cine bate pe Van Damme? Cine se urcă pe burlan? Cine este Barosan? Cine țancă uraganul? Cel mai bun, da, mi-am dat seama. Deci mi-am dat seama, deci deja, ce să zic, mi-am dat seama, v-ați plictisit, așa-i? Nu! Nu.
Da, dacă ai treaba la baie, nu o să te țin aici să te chinui, Doamne ferește, să uzi coborul, să, Doamne, nu face. Ok, gata, hai că nu trebuie să... Alo, miștocarii SRL, vă rog frumos, hai să terminăm concertul și după aia facem ce vreți voi. Ok, gata, fiți atenți. Acum am nevoie cel mai mult de voi, pentru că e un cântec popular. Uite, chiar a plecat fata aia când voia cântec popular. Deci uitați cum se treabă. Băieții, alo, băieții, cântă așa. Vine lupul, vine lupul, vine lupul. Și fetele zic, o mielușa. Vine lupul, vine lupul, vine lupul, o mielușa. Da? Deci băieții sunt cu vine lupul, fetele cu o mielușa. Da? Domnșoară. Așa. Ai zis că vrei muzică populară, acum o să avem o muzică populară, da? Da. Da, clar. Deci, atenție, ne pregătim? Da. Vă puneți centura de siguranță? Începem cu băieții. Repetiție cu băieții. Vine lupul, vine lupul, vine lupul, vine lupul, vine lupul, vine... Așa? Deci asta cântați voi. Fetele. O mielușa. Ei cântă vine lupul, de 3 ori, vine lupul și voi. O mielușa. Vine lupul, vine lupul, o mielușa. Hai! Gata, încep! Da, nu, că vă dau eu pornirea, startul. Și vine lupul, o mielușa. Vine lupul, o mielușa. Păi șapte băi și-o vale adâncă, șapte băi și-o vale adâncă. Caulică două de paici lupii, mă mănâncă. Caulică două de paici lupii, mă mănâncă, măi. O mielușa. Păi stai, lupe, nu mă mânca, măi. Stai, lupe, nu mă mânca, măi. Dau lică două de să vină și mândra mea, măi. Dau lică două de să vină și mândra mea, măi. Excelent, deja începem să ne înțelegem. Păi, și atunci lupe oi mânca, măi. Și atunci lupe oi mânca, măi. Dau lică două de ori pe mine, ori pe ea, măi. Dau lică două de mai bine, o mielușa, măi. Ați văzut? Vine lupul, o mielușa. Vine lupul, o mielușa. Vine lupul, Da, frate, ce a fost așa? Hai că ne ducem spre final, că deja mi-a scos sufletul de mine. Eu vă mai cânt încă 14, 15, dar nu e cazul. Pentru că văd că deja ați obosit, unii dintre voi stau așa într-o rână, alții. Păi nu-mi dau seama, mi-am... Așa, stop, gata cu bătării. Gata. Hai să vă cânt, ce să vă mai cânt eu, mă? Lasă-l, mă, pățancă. Uite, vă cânt un cântec educativ. Voi sunteți la școală? Da. Nu? Da. Sunteți la grădiniță, așa? Copii mari cresc acum la grădiniță? Da. Extraordinar, dar ce mâncați voi de creșteți așa la grădiniță? Sarmale cu cartofi, foarte bună. Deci, bun. Fiți atenți. E un cântec educativ despre Georgica. Da? Vrei să-ți dedic ție cântecul ăsta? Da. Vrei? Și mie. Dedicație. Nu cel mai că, nu ție. Era odată un băiat pe nume Un cântec care... Nu, nici pe ăsta nu zic. Sună telefonul, Pentru că sunteți obraznici și nu reușesc să fac cu voi o treabă ca lumea.
vă tâmpă la cu zmeu. E în regulă? Păi țancă, ți-am spus că la sfârșit. Cu țancă îl sunăm la sfârșit. Deci vă povestesc unul cu zmeu. Deci un zmeu care vine și fură. Știți ce fură? Lasă-l pe câine acum, că mă omor cu câinele. Acum, cum să zic, am cântat cu lupul, mai cânt și cu câinele, deja și așa v-ați plictisit. Gata, deci cu un zmeu. Atenție! Hai că mai cânt două cântece și puteți să plecați liniștiți, să-l chemați pe țancă. Ce faci? Unde te duci? Toți aveți nevoie la baie, mă, dar ce ați făcut, mă, până acum? Hai, vă rog frumos. Hai, ultima piesă și am terminat, că văd că sunteți obosiți, chinuiți și n-are rost să vă fie. E o poveste frumoasă despre un zmeu care o fură pe doamna învățătoare. Un zmeu negru și cu barbă locuia în pădure și-a venit la noi la școală o învățătoare să fure. A furat o învățătoare de la clasa 4 B și a dus-o în pădure ca să facă lecțiile. Zmeule, zmeule, dă-ne înapoi pe doamna învățătoare ce are grijă de noi. Haide! Zmeule, zmeule, dă-ne înapoi pe doamna învățătoare ce are grijă de noi. Hai să vă aud! Zmeule, zmeule, dă-ne înapoi pe doamna învățătoare ce are grijă de noi. Și la port, du-te te rog la locutor. La portocala, zarzăre și prune, cine cântă acum cu mine, ia note mai bune. La portocala, să vă aud! Și prune, cine cântă acum cu mine, ia note mai bune. Toți copiii erau triști și plângeau în clasă, până a venit o fată și le spuse lasă. Hai să aducem toți de acasă multe scori și arme, să-l prindem toți pe zmeu, să-l legăm când doarme. Hai, zmeule, zmeule, dă-ne înapoi pe doamna învățătoare ce are grijă de noi. Nu vă aud! Zmeule, zmeule, dă-ne înapoi pe doamna învățătoare ce are grijă de noi. Și la portocala, zarzăre și prune, cine cântă acum cu mine, ia note mai bune. Aud! Portocala, zarzăre și prune. Cine cântă acum cu mine, ia note mai bune. Așa, mulțumesc! A plecat cu autocarul toată clasa 4 B și s-a dus către pădurea unde zmeul pântuie. Au ajuns când era noapte, zmeu sfărăia, iar doamna învățătoare, vai tristă mai era. Și zmeule, zmeule, dă-ne înapoi, nu vă aud, doamna învățătoare ce are grijă de noi. Mai cu viață! Zmeule, zmeule, dă-ne înapoi pe doamna învățătoare ce are grijă de noi. La portocala, zarzăre și prune, cine cântă acum cu mine, ia note mai bune. La portocala, zarzăre și prune, cine cântă acum cu mine, ia note mai bune. Să vede că ascultă țancă uraganul, ați văzut? Cântă, băi, deci au suflet, cântă cum trebuie. Hai, mai avem o strofă și am terminat. Toți copiii au sărit peste zmeu deodată, l-au bătut și l-au legat, barba i-au tăiat-o cu gușă cu tot. Și-ar pe doamna învățătoare au dus-o la cofetărie, să mănânce tort cu frișcă, vai ce bucurie! Zmeule, zmeule, dă-ne înapoi pe doamna învățătoare ce are grijă de noi. Și zmeule, zmeule, dă-ne înapoi pe doamna învățătoare ce are grijă de noi. La portocala, zarzăre și prune, cine cântă acum cu mine, note mai bune. La portocala, zarzăre și prune, cine cântă acum cu mine, ia salariu mai mare.
Zmeule, zmeule, clasa 4 B, te va duce imediat la poliție. Zmeule, zmeule, clasa 4 B, te va duce imediat la poliție. Deci dacă se ia cineva de voi, îl luați de mână la poliție direct, nu stați de vorbă, punem la pe telefon, alo, poliția, să vină să-l ia pe ăsta, că uite, vrea să... Cine? Smeu. Smeu. Gata. Eu consider că concertul e gata, nu cred că mai vreți să ascultați o melodie. Ce țancă? Nu, cu țancă n-am. Ce ți-am promis? Îl punem pe... Da, ți-am zis că domnul de la sunet o să-l pună pe țancă, dacă îl găsește, că poate e ocupat. De ce vă ascultați, domnul? Păi nu v-ați plictisit, uite, aici văd oameni care dorm. Ți-a plăcut ceva de aici? Nu. Mai ai văzut? Poftim. Și atunci de ce să mai cânt? Întreabă pe aia de ce să mai cânt, dacă nu-mi place. Poftim? A fost fain? Cum a fost fain? Dar văd că ești o nemulțumită, nu-ți place, ceva nu merge. Bun. Hai să cântăm, vă cânt una care poate ați auzit. Sunt mai multe animale. Eu sunt câine în cântecul ăsta, dar și am nevoie iarăși ca de obicei de voi, că fără voi nu pot să cânt. Nu-ți place asta cu câine? Vrei alta cu ce? Albă ca zăpadă? Bă, gata, hai că fiți atenți cum e treaba, e simplu. Zice așa. Într-o nu știu care seară, într-o nu știu care vară, într-un nu știu care sar, sub un nu știu care pat, sub un nu știu care pat. Mitite cât un cercel, stă ascuns un șoricel. Deci avem șoricel. Tremurând la curve el, fiindcă plase dintr-o carte, fiindcă plase dintr-o carte. Și acum voi. Că într-o nu știu care seară, într-o nu știu care vară, într-un nu știu care sar, sub un nu știu care pat. Nici prea mare, dar nici mică, stă ascunsă o pisică, tremurând și ea de frică, fiindcă apase dintr-o carte, fiindcă apase dintr-o carte. Că într-o nu știu care, hai voi, într-o nu știu care seară, într-un nu știu care sar, sub un nu știu care bat. Aici vine partea care vă place vouă. Terminând de rostul nos, stă un câine strețuros, tremurând și el fricos, fiindcă aflase dintr-o carte, fiindcă aflase dintr-o carte. Ce? Că într-o nu știu care seară, într-o nu știu care vară, într-un nu știu care sar, sub un... Hai! Într-o nu știu care seară, într-o nu știu care, într-un nu știu care, sub un nu știu care, ăla e! Fără vreun dinte rost și are un lup foarte nervos, tremurând și el vârtos, fiindcă aflase dintr-o carte, fiindcă aflase dintr-o carte. Acum voi. Că într-o nu știu care, că într-o nu știu care, într-un nu știu care, sub un nu știu care. Bă, cu piedica puștii trasă și-are o vânătoreasă, aia cu pușcă, tremurând tot cu casă, fiindcă aflase dintr-o carte, fiindcă aflase dintr-o carte. Ce? Că într-o nu știu care, într-un nu știu care, într-un nu știu care, sub un nu știu care, Gândite-l cât un cercel, stă ascuns un șoricel,
tremurând destul de el, fiindcă plasă dintr-o carte, fiindcă plasă dintr-o carte, că într-o nu știu care seară, într-o nu știu care vară, într-o nu știu care sat, într-un nu știu care bar, sunt copii din Râșnou care strigă și fac scandal, care cântă și fac gălăgie, fiindcă aflaseră dintr-o carte, fiindcă aflaseră dintr-o carte, că nu vine tancă uraganul, că nu vine Vala Golanu, că nu vine niciun cântăreț pe care l-au văzut ei la televizor. Deci asta e treaba, vă mulțumesc din suflet. Ok? Tu ești din Brașov. E foarte bine. N-are nimic, lasă-l să zic. E așa, e mai bine. Ok, am terminat spectacolul. Dacă mai e vreunul dintre voi talentat care vrea să cânte, îl invit aici. Stop. Ușor, pe rând. Hai tu sunetul la chitară ca să nu facă zoom. Hai, tu Superman, hai să te lasă, vă aranjez eu. Facem mini concert de după concert. Ce trebuie să se facă? Hai. Cântă! Hai, spune, deci te prezinți, spui cum te cheamă și le spui ce cânti. După ce le spui ce cânti, cânti. Mario, ce muzică îți place ție, frate? Lasă, nu-l pune la întrebări, el trebuie să prezinte acum, lasă-l în pace. Spune, cum te cheamă? Așa, și ce vrei să cânti? Maria. Așa. Ce vrea să cânte? Să vedem cum e Mania. Că somnoroase puzele de Mihai. Gata, altul. Ai pierdut. Afară. Rândul, altul. Hai. Hai, Iulia! Hai să te vedem. Hai, Iulia, stă. Țancă uragan. Eu nu cânt. Deci, cum te cheamă și ce cânti? Iulia Maria. Așa, și cânti? Domnul îți dau un follow. Hai să vedem. Domnul îți dau un Follow. Atât? Mă, dar cânt, da, mă, da. Foarte frumos a fost. Mai da pe spate. Altul. Mai e? Edi! Mai avem? El ăsta pe el. Manele știe. Hai să vedem și o manea. Hai să vedem. După aia vă cânt eu un cântec cu manele. Să vedem. Eu mai vreau eu. Nu, țanga uraganul. Hai, cântă. Gata. Nu mai țiți. Așa. Vrei ce greu e să fii aici pe scaun și să cânti? Toate fetele brune. Mergem pe trotinete. O să cânt eu. Hai. După aia. Forță Steaua! Cine e Dinamovii sau Rapidizei? Haide. Să ia bătaie. Gata, cântați. Mai e unul care cântă, nu care spune Forță Steaua. Eu zic o poezie. Hai, spune poezie. Hai. Dă-ne pe spate, dă-ne pe spate. Aho, la gol pe noastră. Da, să-l faci. Să zic somnoroase păsărele de Mihai Eminescu. Foarte bine, hai să te faci. Somnoroase păsărele pe la cuiburi se adună, se ascund prin rămurele, noapte bună. Doar izvoarele se spun. Stop, păi asta să spune o poezie. Ce? Poezia nu se spune ca la rămânease păsărele la cuiburi se adună, se adună, bună. Păi dar trebuie să spui, să înțeleagă lumea ce spui. Dar eu n-am intonație. Ascultă-mă, îi zici așa. Somnoroase păsărele, Somnoroase de la păsărele, cuiburi de la cuiburi se adună, Și am amintit. se ascund prin rămurele, noapte bună. Doar izvoarele suspină, pe când codul negru tace. Dorm și florile în grădină, dormi în pace, trecele băda pe ape. Intră trestii să se culce, fie țângeri aproape, somnul dulce. Bravo! Nu e ușor, nici să spui o poezie, nici să cânti un cântec. Nu e așa de ușor cum pare. Gata, te-ai făcut frumos. Vreau eu. Gata, eu am terminat concertul. A, nu, vă cânt aia cu manele, ca să vedem. Da! După aia cântă. Cu o tancă. După aia,
nu sunteți cuminți. Gata, suntem. Ok. Liniște, ducă-ne. Sunteți tulburați de sănătate, așa cum ai zis, da, mi-am dat seama. Am văzut. Fiți atent. E un cântec despre un cowboy, așa, și la refren iarăși vreau să cântați cu mine, că este, ați văzut vreodată un western, un film cu un cowboy care aleargă pe un peisaj pe acolo? Ați văzut toți? Nu? Tu n-ai văzut niciun film cu cowboy, de-aia cu are în pușcă, pac, pac, pălărie, alea. Hai că ai văzut, da? Închipuiți-vă că suntem un film acum. Eu sunt pe cal. Ia să vă văd. Voi puteți să stați pe cal? Așa. Cowboyul Nelu mergea în prerie, voia să o pună de-o ghidușie. Mamă, ce-și face o prostie acum? Cowboy. Voia să-l prindă pe față de dur un indian sălbatic și obscur. Ați văzut indian? Ați văzut indian, da? Dar indianul nu se temea, stătea în corn, bea rachiu și fuma. Mai adă una, bă, că mi-e sete, vreau să beau ceva. Și juca table cu calul lui sur, frate de cruce cu față de tur. 6-6 poartă în casă, te-am spart, ia atent că te bat acum. Na, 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 acum cu voi. Na, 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 na. Filmele astea cu cowboy, ei merg cu calul, mult. Jumate de un film e cât să plimbă la cu calul, înțelegeți? Na, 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 hai să ne plimbăm cu calul acum, să văd, ia să văd. Cowboyul nu mergea prin pustii, unei bărbierii murdar și bocciu și cu gușă și așa cu față bătrână. Calul lui negru îl jură în cer. Ce mama mă să-i mă tot plimb în deșert? Că să obosi și eu, ce cât crezi că poți să rezist așa în greutate? În timpul ăsta, în cortul de piele, bate și calul cântă manele. O, viața mea, o, pipota mea, toate diamantele și toate amantele și toți banii mei, mâine toți banii mei amulțiți și toți banii mei norociți pe care o mor eu acum. Și dau mesaje pe telefon, mesaje porcoase pentru cowboyul John. Sunt eu Picasso, să-mi dă bine, că sunt drăgății de tine, nu mai pot să-mi bine. Și eu ziceam puțin. Și na na na, hai să mă văd. Na na na, na na na, na na, na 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 na. Deci v-ați aduce aminte cum era cu filmul, dar mergeau la cu calul pe un pustiu, să vedea vulturul pe sus, ca un cactus de la mare de 2 metri. Și acum, ultima parte, și am terminat. Fiți atenți că se termine filmul. Cowboyul Nelu ajunge mahmur, față în față, cu față de dur. Mamă, ce față ai, auzi? Nu, unul, ăla, rău. Scoate pistolul și îl împușcă scârbii pe maneli și pe calul tâmpit. Vă spun cinstit, eu sunt cowboyul Nelu, oriunde mă duc, începe măcelul. Să bată aia toți, ați văzut că așa sunt filmele. Cum faceți și voi acum, că nu puteți să stați și nu liniștiți. Cine de aici mai ascultă manele, precis va muri de mânuțele mele. Și dacă și cântă manele, vă jur, am să-l omor ca pe față de dur. Gata, am terminat concertul, vă salut, vă iubesc, să fiți sănătoși, să creșteți mari, să ascultați mai puține manele și mai multă muzică bună și să ajungeți niște copii mari și frumoși.